Era stins pentru că tocmai am venit la voi după ce am condus vreo 7 ore, direct aici. Am decis să vă spun 3 lucruri foarte interesante cu care am rămas în urma unei întâlniri la Cluj cu proprietarii de franciză Bisclub. Pentru cei care nu cunosc, Bisclub e condus sau a fost proiectul lui Loran și vreau să zic că e persoană foarte faină atunci când nu stă pe scenă și vreau să vă zic 3 lucruri pe care, ca să vă fie și vouă de folos, vă pot da 3 lucruri pe care eu mi-am luat pentru, bineînțeles, pentru membrii mei din Bisclub, dar pe care am selectat că sunt mai multe, dar 3 pe care le puteți aplica și voi, ca și membru în Speakers Club. În primul rând, aș fi avut nevoie de mască, dacă și un pic de fain, a văzut că ai scris exact într-un moment. Cred că o să scriu aici. Nu știu cât ați fost la un semnal de lui Loran. O să încep cu un concept pe care el îl are. Bun, înseamnă că o să repet, nu e nicio problemă. Restul, care, pentru cei care nu știu, o să fie o notate. Pentru cei care îl știu, o să ziceți și o să repetați. De ce încep cu asta? Exact asta mi-a spus și el, ca să vedeți cum a decurs întâlnirea. Fiecare proprietar de franciză își spunea ce face el bine și funcționează. Care sunt provocările și ce idee ar avea și și evident, la fiecare provocare sau fiecare dificultate trebuia să dea și o soluție mai întâi, ca după aia ulterior să venim și noi cu restul. Și a fost fain că la sfârșit a vorbit el, Loran, vreo oră și a fost fain că a reușit să adapteze chiar primul lucru pe care vreau să vi-l dau de asta, chiar dacă a fost foarte important, se numește linia vieții. Și de ce vi-l dau? Și pentru cei care știți, e foarte important pentru că mai toți când ne-a venit rândul, când ne-am axat foarte mult pe partea de provocări, adică dificultăți. Și cam a fost sub linie. Și atunci mi-a zis clar, bă, dacă să încercați, sau dacă vă concentrați foarte mult pe probleme, nu o să reușiți. Și pe ce te concentrezi, pe ceea crește. Și atunci nu o să reușiți să te dezvolți. Și eu, dar clar, nu trebuie să vezi principiul ăsta. Și că ați fost cu testa cursului, dar înseamnă că nu l-ați sfârșit. Și valabil și de asta spun, e valabil ca și membru în Speakers Club, e valabil la acasă, când sunteți cu familia, e valabil oriunde. Și asta e, zic despre linia vieții, însă asta e linia vieții. Dedesubt sunt victimele. Victimele sunt acele persoane care spun că, pardon, am greșit, bineînțeles, eu nu sunt Loran, dar dedesubt într-adevăr sunt victimele și despre victorioșii. Și acum să vedem ce caracterizează victimele și ce caracterizează victorioșii. Să încep cu victimele, e vorba despre... Acum înțeles de ce am mic telefon rău? Stați un pic. Vinovați, da? Atunci când... când ceva nu funcționează, dăm vina foarte ușor, foarte ușor pe ceilalți și vă dau exemplu meu că... aveam problemă că membrii lipseau și am zis că e problema lor, dar cu siguranță e problema mea. Ceva eu nu fac bine. Și imediat cum setez chestia asta, e foarte simplu că găsești soluții. Dar dacă aș fi dat tot timpul vina pe lor, vina pe ei, cu siguranță n-aș fi putut găsi soluțiile, deci aș fi fost efectiv sub linie. Cei care găsesc scuze, da, scuze că, și vă pot da ca să fie aici când la Speakers Club, scuze că nu m-am pregătit azi, nu mi-am făcut discursul și nu vreau să vorbesc. Pe ghiți ce? O să găsiți o scuză mereu. Dacă o să fie îngăduință din partea domnului care conduce aici foarte frumos Speakers Club, o să găsim scuze mereu. Sau, știți, noi suntem ca și copiii. Ei încearcă tot timpul, îi dai un degețel și el îți încearcă. Dacă e permis mai mult, o să înceară și data viitoare. Deci, na, asta o zic doar așa ca de meditat. Da? Mai avem sub linie, am zis că zic 3, sper să trebuie să mă grăbesc, că nu știu dacă să mă ajungă. Negații, cei care nu spun că nu pot. În categoria asta mi se pare că e cel mai rău să faci parte, că e cam greu. Ce trebuie probabil ceva... ședințe la psiholog, că îți trebuie o persoană sau îți trebuie mult timp ca să realizezi sau să spună că atât, bine, mult timp în cazul în care ai fost programat din copilărie să te aducă atinte că tu nu poți, nu ești în stare, da, e un pic mai dificil aici, dar e probabil primul cu care îți putea începe. Peste linie sunt cei care sunt responsabili, da, o să spun doar responsabili. Știu că o să primesc confirmări negative pe partea asta, dar nu las nicio problemă. Și cei cu simțul proprietății. Responsabil ești atunci când zici, da, indiferent ce problemă este, eu nu spun că probleme nu apar, dar i-am recomandat azi lui Petronela și i-am zis și, pot să dau exemplu aici, mi-a zis că azi e o zi frumoasă, dar au avut și zilele și i-am zis că încearcă atunci când ai o problemă în ziua aia rea,
să-ți permiți să stai 5 minute sub linie, adică 5 minute ok, că se întâmplă și eu am, dar 5 minute, bă, 5 minute mă descarc. Dar după alea 5 minute, deci trebuie să-ți impui, să te simți bine. Asta e linia vieții, o să trec mai repede și foarte repede la următorul. Întâlniri de unul la unul. Ne facem chestia asta în Biz Club și mi se pare foarte interesant să... Sau, mă rog, e ca sugestii, e ca, nu știu, luați ce vrei, vă zic atunci ce facem noi, voi, dacă voi vreți să luați, e super ok. Ne facem întâlniri de unul la unul care au legat, care și leagă în continuare grup și te poți concentra mai ușor. Și vă dau niște exemple de ce ați putea face asta. De exemplu, eu într-o întâlnire unul la unul am aflat niște copii pe care ulterior le-am împărtășit și am putut merge împreună cu acea persoană să facem lucrul respectiv. Într-o întâlnire de unul la unul am putut să recomand mult mai bine acea persoană decât aș fi făcut-o dacă nu mă întâlneam. Pentru că într-o ședință, cum e și aceasta, e mai greu să cunoști pe celălalt foarte bine. Și uite, și ei sunt din ce în ce mai numeroși și e greu să te cunoști. Deci întâlnirile unul la unul au ca scop și lucrul ăsta. Și sunt multe, multe, mulți se poți descoperi dintr-o întâlnire. De atunci unul se descoperă, ești mai tu cu el și clar că... Și dacă știi să-i pui întrebările potrivite, noi avem și un set de întrebări pe care le punem. În mare parte sunt legate și de business, într-adevăr, dar se pot crea niște întrebări și le puteți, care puteți pune la drum și când mergeți la acea întâlnire să puteți scoate maximul din... Da, asta o știu. Să puteți scoate maximul din acele întâlniri. Și ultimul lucru e what you focus on will extend. Deci exact ce am zis și cu ce am început de fapt, dar vreau să rămâneți cu asta. Să gândiți foarte bine că ceea ce vă concentrați, pe aceea o să crească. Mie asta ne-a zis Loran, pe cealaltă a zis că dacă nu te concentrezi și nu are cum să meargă la sine, adică nu poți să fie ca un alt job. Și eu am însușit asta, cel puțin când am renunțat la ori altceva ca să fac lucrul ăsta. Dar asta e exemplu personal. Voi ce puteți faceți aici, e să dați importanță atunci când vă creați discursurile. Pentru că pe ce vă concentrați, pe ce o să crească. Când te concentrezi și asta e exercițiu acasă, înainte de a prezenta aici, cu atât o să iasă mai bun, mai bun, mai bun. Și uite, al patrulea ăsta vi-l dau bonus, care eu sper că am depășit sau vi-l spun și vă ca să nu însușesc eu. Foarte mult eu am crescut cu ideea că trebuie să fii perfecționist. Și mereu spuneam că ai să atent la detalii, perfecționist, dar în ultimul timp mi-am dat seama că nu trebuie să urmezi perfecțiunea, ci progresul. Și în momentul în care urmărești progresul, reușești să treci. Și atunci, dacă urmeam perfecțiunea, tot timpul a zic nu pregătesc acum pentru că nu-i bine. Sau nu vine să acum să spun pentru că nu-i bine, căutam nu. Dar dacă eu văd că am progres, da, ies, pentru că știu că cu ieșirea asta, nu știu, de exemplu, de a ieși și vorbi în față, știu că eu în progres. Și data viitoare, sigur, o să fiu mai bun decât momentul în care mi-a ieșit acum. Vă mulțumesc că m-ați ascultat.